Visez uneori trupul meu prins în năvoade, riduri și târât prin zăpadă pe plaja înghețată, lucioasă a unei limpezi mări. Nu văd nici când pescărușul, dar știu că ți-e tată. Văd numai plaja de riduri și trupul meu, pradă bogată. Tandru visez dimineața aceea. Ce liniște, necunoscută, ciudată, în care nici tu nu mai vii, nici eu nu mai chem, și totul adorme cu ochii deschiși. Și doar lumină în lumină, ecou, se mișcă un firav blestem, să se deșire năvodul, să lunec din nou în apa fără timp și fără pată. Îngerii au îmbrăcat haine de păsări care îi strâng pe sub aripi. Păsările au îmbrăcat haine de pești ca să zboare sub mări. Fiarelor le crește iarba la subțiori și subții rădăcini din copite. Vorbele se împerechează îndrăgostite ca să nască ocări, ca și cum nu eu sunt cel care strigă ajutor. Îmi astup urechile să nu mai aud și ochii întorc greu, ca pe niște pietre de moară săracă, scrâșnind. Sunt ca o sămânță îngropată care nu vrea să facă nici plantă, nici pământ. Trebuie să recunosc că încă n-am reușit să descifrez limba greieră, deși de ani și ani de zile mă pregătesc în acest scop. Am urmat prestigioasele universități ale lunii lui August. Am scris studii savante despre stele și nopțile care le treieră, iar doctoratul mi l-am luat în dialectul oarecum înrudit al frunzei de plop. Uneori mi se părea că încep să înțeleg răsucirea de sunete vibrând ascuțit și mă grăbeam să creez sintaxe, sisteme și morfologii aiuritoare, până când un strigăt mai sfâșietoi și mai nestăpânit spărgea înțelesul și se scurgea din tipare. Oh, oh, oh! Oho, ce de limbi sonore aș fi putut inventa pe de-a întregul, de nu mi-ar fi fost dat să aud creierul, pe care nu înțelegul. Ce simte lampa pentru fluturi? Ce simte luna pentru mare și soarele pentru pământ? Pământul însuși pentru lună, ce simte vorba pentru gând și pentru rugă, ochiul mare mișcându-și în albușul zării privirea care ne împreună. Frunze și crengi și flori, dar niciun singur animal răspuns, nici o ființă vie în stare să spună limpedele da. Prin ceruri tot întâmplătoare, dar nestrăine îndeajuns, cădem cu aripi împletite și fără a mai întreba. Ți-aduce aminte plajă acoperită cu cioburi amare pe care nu puteai merge desculț?
felul în care te uitai la mare și îmi spuneai că mă asculți. Îți amintești pescărușii isterici, rotindu-se în dangătul clopotelor unor nevăzute biserici cu hramuri de pești? Felul în care te îndepărtai alergând înspre mare și îmi spuneai că ai nevoie de depărtare ca să mă privești. Din soare se stingea amestecată cu păsări în apă. Cu aproape bucuroasă disperare priveam urmele tălpilor tale pe mare. Iar marea se închidea ca o pleoapă peste ochiul în care te așteptam. Când ne-am zărit, aerul dintre noi și-a aruncat dintr-o dată imaginea copacilor indiferenți și goi pe care o lăsa să-l străbată. Ne-am asfârlit, strigându-ne pe nume, unul spre celălalt, și atât de iute că timpul se turti între piepturile noastre, iar ola rovită se sparse în minute. Aș fi vrut să te păstrez la piept, așa cum ții trupul copilăriei în trecut cu morțile nerepetate, și să te îmbrățișez cu coastele, aș fi vrut. Pe urmă, ne vedeam din ce în ce mai des. Eu stăteam la o margine a orei, tu la cealaltă, ca două toarte de amforă. Numai cuvintele zburau între noi, înainte și înapoi, înainte și înapoi. Vârtejul lor putea fi aproape zărit și deodată îmi lăsam un genunchi, iar cotul mi-l învigeam adânc în pământ, numai ca să privesc iarba de căderea vreunui cuvânt, ca pe sub laba unui leu alergând. Cuvintele se roteau între noi, înainte și înapoi, înainte și înapoi. Și cu cât te iubeam mai mult, cu atât repetau într-un vârtej aproape văzut structura materiei. De la început, de la început, mâinile mele sunt îndrăgostite. Gura mea iubește. Și iată, m-am trezit că lucrurile sunt atât de aproape de mine încât abia pot merge printre ele fără să mă rănesc. E un sentiment dulce acesta de trezire, de visare. Și iată-mă, Aievea, ia văd zei din fildeș, iau în mână și înșurubez în lună ca pe niște mânere sculptate. Cum trebuie că erau pe vremuri împodobite roțile de cârmă ale corăbiilor. Jupiter e galben, iar Hera, cea minunată, e argintie. Izbescu stânca. În piatră
și ea se urnește. E un dans, iubite, al sentimentelor, zeițe ale aerului dintre noi doi, iar eu cu pânzele sufletului umflate de dor te caut pretutindeni și lucrurile vin tot mai aproape, iar pieptul mi-l strâng și mă dor. E o întâmplare a ființei mele și atunci fericirea din lăuntrul meu e mai puternică decât mine, decât oasele mele pe care mi le scrâșnești într-o îmbrățișare mereu dureroasă, dar minunată, mereu. Să stăm de vorbă, să vorbim, să spunem cuvinte lungi, sticloase, ca niște dălți ce despart fluviul rece de delta fierbinte, bazaltul, ziua de noapte, bazaltul de bazalt. Tu-mă fericire în sus și izbește-n tâmpla de stele, până când lumea mea prelungă și nesfârșire se face coloană sau altceva mult mai înalt și mult mai curând. Ce bine că ești! Ce mirare că sunt! Două cântece diferite, ovindu-se, amestecându-se, două culori ce nu s-au văzut niciodată. Una foarte de jos, întoarsă spre pământ, una foarte de sus, aproape ruptă, în înfrigurata neasemuită luptă a minunii că ești, a întâmplării că sunt. Ploua infernal și noi ne iubeam prin mansarde, prin cerul ferestrei, prin cerul oval, norii curgeau în luna lui Marte. Pereții odăi erau acoperiți sub desene de cretă, sufletele noastre dansau nevăzute într-o lume concretă. O să te plouă pe aripi, spuneai, plouă pe globuri, prin glob și prin vreme. Că spuneam Lorelai, mie-mi plouă zborul cu pene. Și mă înălțam și nu mai vedeam unde lăsasem odaia. Tu mă strigai, răspunde, cine-s mai frumoși, oamenii? Ploaia? Ploua infernal și noi ne iubeam
Apoi a venit toamna. Acoperă-mi inima cu ceva. Cu umbra unui copac. Sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori. Că or să-mi crească aripi ascuțite până la nori. Că ai să te ascunzi într-un ochi străin și el o să se închidă cu o frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și tac. Iau cuvintele și le înnec în mare și ier luna și o răsar și o prefac într-o dragoste